Salutări, dragi prieteni! Bine ați venit pe canalul FVE Blog. În acest videoclip vă voi arăta cum se schimbă pasta termoconductoare la un laptop. Nu uitați că acesta este stilul meu și nu pretind că este idealul. În cazul meu, voi schimba pasta la un Sony Vaio, modelul de față. Arată destul de uzat, dar este funcțional. Înainte de a-l desface, este esențial să scoateți bateria, dacă este detașabilă. Apoi cu o șurubelniță mică, magnetică, se desfac șuruburile. Îmi place că are acces rapid pentru hard disk sau SSD. Pe acest laptop am montat un SSD de 120 GB de la Kingston. De asemenea, are și o ușiță de acces rapid la memoriile RAM. Inițial a avut doar un modul de 4 GB de DDR3, am mai adăugat încă unul de 4 GB, bineînțeles tot de DDR3. Capacul spate are niște clipsuri ce se desfac cu ajutorul unui obiect din plastic. Nu încercați cu obiect ascuțit din metal. Dăm capacul la o parte și observăm că acest cooler răcește și placa video și procesorul. Desfacem conectorul de alimentare al ventilatorului cu grijă. Coolerul este prins pe procesor în 4 șuruburi, acestea desfăcându-se în diagonală. Ridicăm coolerul cu grijă. Observăm că este destul de curat, asta pentru că eu curăț laptopul odată la aproximativ 6 luni, însă nu este obligatoriu așa de des. Depinde în ce mediu locuiți, în unele cazuri putându-se face curat și odată la 2-3 ani. Pentru curățarea pastei vechi de pe procesor e nevoie de bețișoare cu vată în vârf și alcool izopropilic. Acesta din urmă fiind esențial pentru că degresează și în plus se evaporă foarte repede. Un lucru de menționat. Recomand să tamponați în zona de pe placa video, chiar dacă procesorul nu are componente la suprafață, în cazul plăcii video, chipul are mici condensatoare SMD și dacă apăsați pe ele prea tare, se pot dezlipi. Pentru a înlocui pasta termică veche, eu folosesc Arctic MX4. Vă puteți folosi și de la alți producători, dar nu folosiți în niciun caz pastă termică siliconică albă. Prima dată aplicăm pasta în funcție de ce procesor avem, în cazul de față sub formă de linie. Apoi o întindem ușor, subțire cât foaia de hârtie, cu o spatulă din plastic, sau puteți utiliza și un card pe care nu-l mai utilizați. Pe placa video aplicăm sub forma unui bob de mazăre. La fel ca în cazul procesorului, se întinde pasta termoconductoare pentru a înlătura ce am pus în exces. Nu uităm să curățăm și de pe radiatorul de cupru pasta veche, tot cu alcool izopropilic. Coolerul a fost curățat, așa că îl montăm înapoi.
Strângem șuruburile la fel ca la desfacere, în diagonală. Atenție! Nu strângeți prea tare! Nu uităm să montăm cablul de la ventilator. Apoi punem capacul spate înapoi. Montăm șuruburile la loc. Introducem SSD-ul de unde l-am scos, glisându-l spre dreapta. Apoi punem șuruburile doar sus. Jos prinzându-se împreună cu capacul. Montăm și ușița de la memoriile RAM, ea prinzându-se doar într-un șurub. Nu uităm de unitatea optică. Și la fel se prinde într-un șurub. După ce am pus toate șuruburile la locul lor, montăm bateria. Verificăm dacă pornește, deși este clar că totul este în regulă. Da, totul este în regulă. Am făcut niște teste la temperatura procesorului înainte și după. Diferența este de 4-5 grade. Nu e mare deoarece, după cum spusesem, eu curăț destul de des laptopul. Aici se oprește acest videoclip. Sper că a fost de folos și vă place acest gen de conținut. Dacă da, nu uitați de like, subscribe și să apăsați pe clopoțel. Vă aștept la un nou videoclip. Toate cele bune!